Magnoliile reprezintă arbuștii care înfloresc înainte de înfrunzire. De aceea, primăvara de vreme, prin luna martie, pomii sunt spectaculoși, iar florile se observă ușor. De aceea, înflorirea magnoliilor în luna iulie reprezintă un fenomen curios pe care unii dintre specialiști îl văd prima dată. Pe strada Carol I din Râmnicu Vâlcea, pe o lungime de 200 de metri, trei magnolii încearcă să atragă privirile. Florile sunt greu de distins pentru că verdele frunzelor se înscrie mai bine în peisaj. Din fața Muzeului de Artă și până la Statuia Independenței, magnoliile înflorite reprezintă o adevărată curiozitate. Silvicultorii spun că de vină este alternanța dintre frig și cald, care a făcut ca magnoliile să înflorească de două ori în acest an. Explicația științifică ar fi vremea din acest an, care a avut anumite particularități, adică lunile martie-aprilie, în care ele de obicei înfloresc și au și înflorit prima dată, a fost foarte călduroase, chiar februarie, sfârșit de februarie, și după aia a venit un val de frig și de umezeală, prin sfârșitul aprilie și în mai, luna mai. Și probabil acesta a declanșat a doua înflorire. În general, magnoliile înfloresc înainte de frunzire, sunt foarte frumos decorative, înfloresc în fiecare an. Cea din spatele nostru este din familia Magnolia Cobus, o magnolie de culoare violet, roșiatică. Și este un fenomen într-adevăr rar întâlnit, în principal declanșat de vreme, de vremea de peste an. Ați mai văzut până acum magnolii înflorite în luna iulie? Sincer, nu mi-aduc aminte. Nu mi-aduc aminte să fi văzut. E ceva plăcut și nu știu dacă neapărat și îmbucurător, pentru că poate să reflecte o anomalie a climei, dar este ceva plăcut pentru cetățenii orașului. Numai să aibă ochi să vadă. Exact, exact. Ele, în general, când înfloresc prima dată, sar în ochi prin abundența de flori, dar acum sunt un pic ascunse printre frunze, că și frunzișul destul de bogat la această dată. Trecătorii au recunoscut că nu au observat florile de magnolii, dar cred că este un semn că natura are regulile ei nescrise.